cântarea de la numărul 227. Stând pe promisiunile lui Hristos, în veci și lasă îi spune laudă frumos, mărire, înălțime, cântă-i voios, stând pe promisiunile lui. Încredințați în cuvintele tale, vrem, Doamne Tată, să ne ducem viața cu credință pe acest pământ, atâta timp cât ai rânduit Tu, vrem, Doamne Tată, să fim gata să Te slujim în orice timp și în orice vreme. Vrem, Doamne Tată, să fim dedicați Ție cu totul, vrem, Doamne Tată, să avem o inimă care să dorească să stea tare lipită lângă Tine. Și vrem, Doamne Tată, ca să ne dorim ca să avem mintea deschisă la cuvintele Tale. Binecuvântează-ne, Te rog frumos, și în această zi cu o atitudine potrivită ca să stăm înaintea Ta cu laudă, cu mulțumire, cu ascultare înaintea cuvântului Tău. Și vrem, Doamne Tată, ca ceea ce facem în acest loc să o nădezi în numele Tău. Pentru toate mulțumim în numele scump al Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Amin. Frați și surori, vă invit în această dimineață să citim câteva cuvinte din Epistola Sobotească a lui Iacov, din capitolul 2, de la versetul 14 la versetul 20, este un pasaj foarte cunoscut de noi toți. M-aș dori ca să citim în reamintirea noastră. Pagina Sfânta Scriptură, 1188. Așadar, Epistola Sobotească a lui Iacov, capitolul 2, începând cu versetul 14. Frații mei, ce-i folosește cuiva să spună că are credință dacă nu are fapte? Poate oare credința aceasta să îi mântuiască? Dacă un frate sau o soră sunt goi și lipsiți de hrana de toate zilele și unul dintre voi le zice, duceți-vă în pace, încălziți-vă și săturați-vă, fără să le dea cele trebuințoase trupului, la ce i-ar folosi? Tot așa și credința, dacă nu are fapte, este moartă în ea însăși.
Dar va zice cineva, tu ai credința și eu am faptele. Arată-mi credința ta fără fapte și eu îți voi arăta credința mea din faptele mele. Tu crezi că Dumnezeu este unul și bine faci, dar și dacii cred și se înfioară. Vrei, dar să înțelegi, om nesocotit, că credința fără fapte este zadarnică? Amin. Amin. Veniți să ocupați locurile. În această dimineață aș dori ca să ne reamintim de credința care am primit-o în urma auzirii cuvântului și aș dori ca să ne reamintim de ce ar trebui să manifeste această credință în viețile tuturor copiilor lui Dumnezeu. Și așa cum am citit acest binecunoscut pasaj din Sfânta Scriptură, credința trebuie să fie însoțită de fapte. Și nu orice fapte, ci fapte vrednice, fapte bune, fapte care izvorăsc dintr-o viață transformată de Dumnezeu. Și eu, de cele mai multe ori, când îndemn, la momentele de rugăciune, îndemn așa, oarecum, prin prisma împrejurărilor care sunt în viața mea și am pe inimă această întrebare, această confruntare a credinței cu faptele. În urmă cu 4 luni de zile am avut la locul de muncă colegul meu, care mi era cel mai apropiat coleg, era de vârsta tatălui meu și era un om deosebit. Un om care mai rar am văzut așa un om respectos, așa un om educat și așa un om care să se relaționeze așa cu bunătate față de cei din jur. Și puteai să vorbești cu el extraordinar de multe lucruri și fiind de vârsta tatălui meu, se apropia de mine de foarte multe ori și colaboram foarte bine împreună, însă era un om care tot timpul îmi spunea, Remus, eu cred în felul meu. Eu cred în felul meu. Zice, soția mea și fiica mea merg la biserică, zice, eu nu mă duc cu ele, zice, nici măcar de Paște de Crăciun, zice, eu am credința mea, eu mă duc cu credința mea, eu cred în felul meu. Și tot timpul vorbeam cu el și îi spuneam că, măi, tu aproape ești ca un copil, că ai un comportament deosebit, din punct de vedere moral, dar el tot timpul îmi spunea asta și îl chemam la biserică, de multe ori l-am chemat și la noi, la evangelizare și el spunea, măi, Remus, eu cred în felul meu. Chiar înainte ca tata să plece la Domnul, cu 2 săptămâni, Dumnezeu a rânduit ca să plece și el la Dumnezeu. Așa, dintr-o dată, subit, am primit un telefon că a făcut stop cardiac și a plecat la Domnul. Și mă gândeam la acest lucru, la cum se amăgesc atâția oameni când vine vorba de această credință. Credință care mântuiește și credință care trebuie să te împingă la a trăi pentru Hristos, la a avea fapte vrednice de credința care este în noi. Și îmi place foarte mult cum începe pasajul pe care l-am citit și care spune ce îi folosește cuiva să spună că are credință dacă nu are fapte. Cum demonstrezi tu că ai credință dacă nu are fapte? Și poți să fii în situația versetului 19, unde spune că și dracii cred și se înfioară. Adică, dacă te limitezi la avea doar o credință fără să trăiești în consecința acestei credințe pe care o ai în Dumnezeu, este zadar. Și aș vrea în această dimineață ca să ne reamintim, poate să avem din nou acea dorință în inimile noastre ca să ne silim să avem fapte vrednice de credința care este în noi. Și am
am găsit o frază care spune: faptele nu sunt temeiul mântuirii, faptele sunt dovada. Noi prin faptele noastre nu putem să ne justificăm înaintea lui Dumnezeu, ci prin faptele pe care le facem, noi putem dovedi mântuirea și schimbarea care s-a produs în viețile noastre. Și până la urmă, frați și surori, acesta este semnul unui om credincios. Dacă împlinește voia lui Dumnezeu, acesta este semnul prin care noi demonstrăm. Pentru că, vedeți, țara noastră se intitulează țară creștină și această credință este pe buzele tuturor. Toată lumea se intitulează creștin, dar nu toată lumea trăiește ca un adevărat creștin. Și, cum am menționat eu de foarte multe ori, sunt la locul de muncă înconjurat de foarte mulți oameni care trăiesc în Islam, în această religie musulmană, și ei, în credința lor, sau să spun în faptele pe care le au ca urmare a credinței lor, sunt foarte asemănători cu noi, pocăiții. Și tot mă întreabă, când vorbesc cu ei și încerc să mai avem unele discuții, mă întreabă dacă noi toți, pe care îi văd ei la loc de muncă, sunt creștini. Și le spun că da, toți sunt creștini. Și atunci mă întreabă, dar ăia de ce se comportă așa? Și tu văd că nu ești chiar ca ei și tu ești tot creștin ca și ei. Și cum să explici unui om că suntem creștini, dar fiecare e în felul lui, sau fiecare e cu faptele lui. Până la urmă, faptele noastre ar trebui să fie toate fapte curate, fapte vrednice de credință, fapte care să dovedească înnoire, fapte care să dovedească schimbare. Pentru că noi, prin credința în Domnul Iisus Hristos, am fost înnoiți. Noi am fost făcuți făpturi noi. Cele vechi s-au dus. Noi de acum trebuie să fim mânați în a face fapte vrednice de credință care este în noi. Și doar două pericole am dorit să le amintesc înainte să ne rugăm și le cunoașteți cu toții. Este pericolul credinței manifestate doar pe buze. Spune și Domnul Iisus Hristos că mulți vor veni în acea zi și îmi vor zice: Doamne, Doamne, dar n-am făcut noi atâtea numele Tău, Doamne. Fără ca să aibă inima transformată. Și la fel e și în ziua de azi. Toată lumea: Doamne, ajută, Doamne, fă, Doamne. Toată lumea, când ajunge la un moment de strâmtoare, își amintește și zice: Doamne, ajută. Toată lumea, mai ales cei din lume, când trec pe lângă o biserică, își fac o cruce. Dar la nivelul inimii, nu. La nivelul faptelor, nici măcar atât. De aceea aș dori ca să-i cerem lui Dumnezeu înțelepciune ca să nu ne găsim în acest pericol de a manifesta credința noastră doar la nivel verbal. Credința noastră să fie doar pe buzele noastre. Și aș dori ca Dumnezeu să ne ajute și noi la rândul nostru să ne silim, să fim bine încredințați că această credință noastră este la nivelul inimii, la nivelul minții. Cu tot ceea ce suntem, noi ne încredem în Dumnezeu și în fiecare zi ne silim fapte care să însoțească credința noastră. Și un alt pericol care e foarte bine vizibil și la noi în țară este credința care vrea să se îndreptățească înaintea lui Dumnezeu. Și vedeți că sunt foarte multe sărbători și vedeți ce ajung oamenii care sunt ultra fanatici, care încearcă oarecum să se justifice înaintea lui Dumnezeu, care încearcă să se îndreptățească prin faptele lor înaintea lui Dumnezeu. Și acesta este un pericol, pentru că mântuirea este a lui Dumnezeu. Noi avem parte de Harul lui Dumnezeu. Noi prin Har suntem mântuiți. Orice am face, oricât am face, n-ar fi niciodată destul cât să putem măcar să avem un argument înaintea lui Dumnezeu pentru mântuire. Este imposibil. Mântuirea noastră este datorată Harului și bunătății lui Dumnezeu. Faptele noastre nu pot deodată să
justifice înainte lui Dumnezeu că noi ar trebui să fim mântuiți. Faptele noastre sunt dovada că noi, cu adevărat, am primit mântuirea lui Dumnezeu. Și aș dori, frați și surori, ca să ne reamintim în această zi că noi suntem oameni care avem credință în Dumnezeu. Noi suntem oameni pe care Dumnezeu i-a ales. Așa cum spune în Efeseni, i-a ales înainte de întemeierea lumii, ca să fie ai Lui. Suntem oameni cărora Dumnezeu le cere să avem fapte vrednice de credința noastră. Și suntem așezați în această lume, fiecare cât a rânduit Dumnezeu, ca prin faptele noastre să arătăm lumii pe Dumnezeu. Și la aceasta vă provoc, la aceasta vă îndemn, ca să aveți pe inimă dorința aceasta, ca Dumnezeu din noi să arate și altora credința care ar trebui să fie în el. Îndemnați aceste gânduri, vă invit să vă dedicați împreună cu facem fraților de Dumnezeu. Faci locurile și ascultăm corul lăuditării.
scrie în versetul 19, înțelegi că Dumnezeu este unul și bine faci, dar și de la ce cred și se învioară. Vrei, dar să înțelegi om nesocotit că credința fără fapte este zadarnică. Mă gândeam la cât de prețioasă e această credință pe care Dumnezeu ne-a dat-o și aș dori ca să vă întrebați, cine doriți, în sinea dumneavoastră, unde ai fi fost în această zi, nu mă refer doar din punct de vedere fizic, unde ar fi fost viața ta în această zi dacă n-ai fi avut credință? Pe unde ai fi fost? Ce ai fi fost? Cum ai fi fost? Foarte important să mulțumim lui Dumnezeu pentru credința care ne-a dăruit-o. Însă aș dori ca să trecem un pic mai mult, dincolo de acest verset 19. Noi credem că Dumnezeu este unul și bine facem, credem. Da, să avem grijă că credința noastră trebuie să ne mâne dincolo de această simplă încredințare pe care o au și cei din lume. Și noi trebuie să înțelegem că credința aceasta pe care Dumnezeu ne-a dat-o trebuie să ne îmboldească ca să avem fapte care să dovedească această credință, care să dovedească mântuirea pe care Dumnezeu a realizat-o în viețile noastre. Și doar un singur lucru dori ca să mai amintesc. Nu știu câți dintre noi conștientizăm că ceea ce facem noi în această lume are un efect extraordinar pe care Domnul Iisus Hristos îl spune în celebra predică de pe munte, în Matei, capitolul 5, unde vorbește despre ucenici că sunt sarea pământului și lumina lumii, spune în Matei, capitolul 5, cu versetul 15, spune și oamenii n-aprind lumina ca să o pună sub obloc, ci o pun sub fenic și luminează tuturor celor din casă. Tot așa să lumineze și lumina voastră înaintea oamenilor. Aici este vorba de ceea ce arătăm noi înaintea oamenilor, inclusiv faptele noastre, cum îl prezentăm pe Dumnezeu, odată ce noi am fost luminați, spune, tot așa să lumineze și lumina voastră înaintea oamenilor, ca ei să vadă faptele voastre bune și să slăvească pe Tatăl vostru care este în cer. Faptele noastre izvorâte din credința noastră tare în Dumnezeu, faptele noastre izvorâte din lucrarea pe care Dumnezeu a făcut-o în viețile noastre, au ca efect această laudă care vine din partea oamenilor către Dumnezeu. Și aș dori ca să ne dorim ca această credință care am căpătat-o să o creștem în fiecare zi. Aș dori ca să prețuim această credință și aș dori ca să ne dorim ca să avem fapte vrednice de credința care este. Întrebați de aceste gânduri, vă invit să vă ridicați și în cuvinte potrivite din partea studenților de jos.
Corinteni, capitolul 5, că dragostea lui Hristos ne strânge, fiindcă să vedem că dacă Domnul singur a murit pentru toți, deci a murit, și El a murit pentru toți, pentru ca cei ce trăiesc, cei ce cred, cei ce au credință, să nu mai trăiască pentru ei înșiși, ci pentru Cel ce a murit și a înviat pentru ei. Așa că de acum încolo nu mai cunoaște pe nimeni în felul lumii și chiar dacă am cunoscut pe Hristos în felul lumii, totuși acum nu mai cunoaștem în felul acesta. Căci dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă, cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Aș dori ca să vă provoc să ne ridicăm în picioare și cu partea celor de la corp să ne închidem. Ocupați locurile și în timp ce cântăm, cântarea de la numărul 224, ne închinăm cu cazul de bunăvoie și ne pregătim pentru ascultarea cuvântului. Pe timp va fi Hristos, timp de mântuire, în Tatăl meu melodios nu va asculta de toți. Aș vrea să salut împreună cu noi pe fratele Marc Zachevici. E de o săptămână în România, am fost împreună la Zalău, vă aducem și salutări de acolo, ne-am întors în Arad, fratele s-a îmbolnăvit un pic, dar acum așa mai revenit și e mai bine și ne dăjdim să se întoarcă sănătos acasă săptămâna viitoare. Fratele Marc Zachevici este original rus, din Letonia. Dar e un rus bun acum, cu Domnul. Slujește ca păstor, unul dintre păstorii coordonatori ai Bisericii Baptiste Haru din Los Angeles și de asemenea slujește ca profesor la Seminarul Teologic din Los Angeles, ca profesor de Noul Testament, în Departamentul de Noul Testament. În această dimineață o să ne propovăduiască cuvântul, ne bucurăm că e împreună cu noi și ne rugăm ca Domnul să-l folosească. Așa că vă invit să vă ridicați, să-l invit pe fratele.
Vă invit să deschideți Scriptura la Evanghelia după Luca, capitolul 10, de la versetul 38 la 42. Evanghelia după Luca, capitolul 10, de la versetul 38 la 42. Pe când era pe drum cu ucenicii săi, Iisus a intrat într-un sat și o femeie numită Marta l-a primit în casa ei. Ea avea o soră numită Maria, care s-a așezat jos la picioarele Domnului și asculta cuvintele lui. Marta era împărțită cu multă slujire. A venit repede la el și a zis: Doamne, nu-ți pasă că sora mea m-a lăsat să slujesc singură? Zi, dar să-mi ajute. Drept răspuns, Iisus i-a zis: Marto, Marto, pentru multe lucruri te îngrijorezi și te frămânți tu. Dar un singur lucru trebuie. Maria și-a ales partea cea bună, care nu îi se va lua. Amin. Amin. Tată, îți mulțumesc în numele Domnului Iisus pentru cuvântul Tău pe care îl pui înainte în această dimineață. Mulțumesc pentru cuvântul prin care ne-ai provocat la credință autentică, dovedită. Mulțumesc pentru acest cuvânt prin care vei din nou să ne vorbești. Doamne, te rog să ne vorbești prin cuvântul inspirat. Te rog să-L întărești pe slujitorul Tău care va propovădi cuvântul. Amin. Să ne dai inimi deschise, atenție specială la cuvântul Tău și apoi putere cu cuvântul Tău. Toate ți le cerem pentru slava Ta, în numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Well, before I begin, I wanted to say thank you to Valentina and to Ilya for hosting me so well this week. Înainte de a începe, aș vrea să spun un mulțumesc frumos sorei Valentina și fratelui Ilie pentru că m-au primit bine săptămâna aceasta. I've been here for a week since last Sunday night. Am ajuns duminica trecută, sunt aici de o săptămână. And they had me over to their house twice now. Și m-au avut de 2 ori în casa lor până acum. And both of the times were wonderful. Și ambele ocazii au fost deosebite. If that's a preview of the rest of Romanians, Romanians are good people. Dacă asta e o previzualizare sau o primă întâlnire cu românii, înseamnă că și românii sunt oameni. In the last week, I've been to Timișoara. În ultima săptămână am fost în Timișoara, în Zalău, Oradea now Arad. și acum în Arad. So I've seen a lot of this country. Așa că am văzut ceva din țara And it's dumneavoastră. all been wonderful. Și peste tot a fost deosebit. We have some Romanian people in the ministry back home that I lead. Avem câțiva români în slujirea pe care o coordonez la noi acasă, în Los Angeles. I'm going to feel more connected to them now. Și acum o să mă simt mai apropiat de ei. In fact, 2 years ago, I married a couple, a Russian and a Romanian. De fapt, acum 2 ani am oficiat o căsătorie a 2 persoane, era una de origine rusă și una română. So they can coexist. They're still together. Și sunt încă împreună. They have a baby. Și au un copil. But it is wonderful to be here for the very first time. Dar e deosebit pentru mine să fiu aici pentru prima dată. And to open the Bible with you. Și să am și oportunitatea să deschidem Scriptura împreună. As we look into this passage, în timp ce ne vom uita în acest pasaj, we'll try to understand why Jesus said Mary chose the good part. Și vom încerca să înțelegem de ce a zis Domnul Iisus că Maria și-a ales partea cea bună. I'll remind you of a story of George Mueller. Vreau să vă reamintesc o istorisire a unui anumit, probabil ați auzit, George Mueller. George Mueller lived between 1805 and 1898. El a trăit între 1805 și 1898. He was 92 when he died. A murit la vârsta de 92 de ani. And he was a man who was known a man of prayer. Și a fost cunoscut ca un om al rugăciunii. He took care of orphans in England. A avut grijă de orfani în Anglia. Before he started that ministry, there were only a few orphans taken care of. Înainte ca el să înceapă această lucrare, erau doar puțini orfani de care se îngrija cineva. By the time he died, over 100,000 orphans were cared for because of him. Și atunci când a murit, peste 100.000 de orfani au fost îngrijiți prin el. He led that ministry while preaching 3 times a week. A condus această lucrare de îngrijire a orfanilor în timp ce predica de 3 ori pe săptămână. For 68 years. Timp de 68 de ani. Sometimes he preached for Spurgeon.
Uneori a predicat în biserica lui Spurgeon and he inspired the ministry of Hudson Taylor, who opened up China for the gospel. și prin acea predică l-a motivat pe Hudson Taylor să plece în misiune în China. At 70 years of age, he became a missionary. La 70 de ani a devenit misionar So for the next 17 years, he traveled the world. și pentru următorii 17 ani a călătorit în lume. He went to 42 countries. A fost în 42 de țări And people estimate he preached to 3 million people. și oamenii au estimat că a predicat în fața a peste 3 milioane de oameni. This is all in the 1800s. Și asta este 1800s. In the 1800s. 19th century. în anii 1800. Before there were planes. Înainte să fie avioane. He was very busy with ministry. A fost foarte ocupat cu slujirea. But when he was dying, Dar când a murit, he reflected on his life, s-a gândit, a reflectat asupra vieții sale and this is what he said. și iată ce a spus el. Above all things, see to it that your soul is happy in the Lord. Deasupra tuturor lucrurilor trebuie să înțelegi, să pricep că sufletul tău este cu adevărat împlinit în Domnul. Other things may press upon you. Alte lucruri pot exercita presiune asupra ta. The Lord's work may even have urgent claims. Slujirea Domnului, lucrarea Domnului poate avea chiar cerințe foarte urgente. But I repeat, Dar vă repet, it is of supreme and main importance that you should be happy in the Lord. că în mod suprem și de cea mai mare importanță este că tu trebuie să-ți găsești împlinirea și fericirea în Domnul. Happiness is found in the study of scriptures, Fericirea o găsim în studierea Scripturii, where God revealed himself in the face of Christ. unde Dumnezeu se descoperă pe sine pe fața Domnului Isus Hristos. My dear Christian, Dragii mei creștini, will you not try this way? nu vreți să încercați și voi această cale? Will you not know this for yourself? Nu vreți să cunoașteți asta pentru voi înșivă? This way is open to you as it is to me. Calea aceasta este deschisă pentru voi așa cum este deschisă și pentru mine. Everyone is invited and commanded to come to Christ. Fiecare este invitat și îi se poruncește să vină la To Hristos. cast all your burdens upon him, Să arunce toate poverile asupra Lui. because your Father in heaven cares for you. Pentru că Tatăl vostru din ceruri îngrijește de voi. George Mueller was married George Mueller a fost și căsătorit 3 times. de 3 ori. 2 of his wives died. 2 dintre soțiile lui au murit. 3 of his 4 children died before he died. 3 dintre copiii lui au murit înainte ca el să moară. And yet he was busy with ministry, Și chiar dacă a fost foarte ocupat cu slujirea, but he never forgot the main priority. niciodată n-a uitat prioritatea lui principală. Why is it so hard for us to keep that priority the priority? De ce este și pentru noi așa greu oare să menținem această prioritate principală să fie prioritate? We're tempted away from spending time in the Lord. Suntem de multe ori ispitiți când e vorba de a petrece timp cu Domnul. Suntem atrași și distrași în toate From părțile. personal deep study of scripture. Suntem distrași de la un studiu personal al Scripturii. Paul understood that temptation. Pavel a înțeles foarte bine această ispită de a fi distrași. In 2 Corinthians chapter 11, În 2 Corinteni, capitolul 11, he says to the Corinthians, le-a spus corintenilor, in verse 2, în versetul 2, I'm jealous for you with a godly jealousy, sunt gelos după voi cu o gelozie după voia lui Dumnezeu, for I betrothed you to one husband so that Christ I might present to you a pure virgin. pentru că v-am logodit cu un bărbat ca să vă înfățișez înaintea lui Hristos ca pe o fecioară curată. But I'm afraid, Dar mă tem just as the serpent deceived Eve ca, după cum șarpele a amăgit pe Eva by his craftiness, cu șiretlicul lui, your minds will be led astray from the simplicity and purity of devotion to Christ. tot așa și gândurile voastre să nu se strice de la curăția și credincioșia care este față de Hristos. Paul wasn't afraid of anything. În afară de asta, sau în general, Pavel nu avea frică de He nimic. started churches everywhere in the empire. El a mers și a plantat biserici peste tot în Imperiul He Roman. was beaten many times. A fost bătut de multe ori. He was arrested many times. A fost arestat de multe ori. He was faced with Nero, the emperor. El a fost pus a trebuit să stea în fața lui Nero, împăratul. But he says, I am afraid. Dar aici spune, mi-e frică. What struck fear into Paul's heart
Ceea ce a produs frică în inima lui Pavel is when he considered that Christians could be pulled away from personal devotion to Christ. era aceasta că credincioșii, cei ce erau urmași al lui Hristos, ar putea fi distrași și depărtați de la devotamentul lor și dragostea lor pentru Hristos. And it's like Satan deceived Eve. Și așa cum Satan a înșelat-o pe Eva, He identifies that moment as a satanic attack. el identifică acel moment din grădină ca un atac satanic. In those moments when we're not spending time with Christ, do we assess the same threat? Și în momentul în care noi nu stăm dedicați și petrecem timp cu Hristos, suntem expuși aceluiași atac. And Paul's analogy, it's like a wife being pulled away from her husband. Și analogia pe care o face Pavel aici este ca și cum o soție ar fi depărtată de soțul ei. That's a horrible thought. Și e un gând îngrozitor. If you saw somebody pulling away a wife from her husband, you would step in and defend that marriage. Dacă vezi că o soție este îndepărtată de soțul ei și tinde să se îndepărteze, trebuie să ia atitudine și să-i ajuți această And that's exactly what Paul says happens when we're tempted away from spending time with Christ. Asta se întâmplă, spune Pavel aici, și noi când suntem ispitiți să nu petrecem suficient timp cu Hristos și să ne îndepărtăm de El. The Corinthians were tempted that way. Corintenii erau ispitiți în felul acesta. We're tempted that way. Suntem și noi ispitiți în felul acesta. And Martha was tempted that way. Și Marta a fost ispitită And so in our în felul acesta. passage today, Așadar, în pasajul la care vrem să privim we astăzi, see the story about Martha, Mary, and Jesus. vedem această istorisire despre Marta, Maria și Domnul Iisus Hristos. And in this story, Jesus teaches a simple lesson Și în această istorisire, Domnul Iisus Hristos ne învață o lecție simplă. that we need to prioritize the one thing, Că trebuie să prioritizăm în viața noastră un singur lucru. and that is our time with Christ. Și acesta este timpul nostru cu Hristos. The story takes place in the middle of Jesus' journey to Jerusalem. Istorisirea aceasta are loc în mijlocul călătoriei Domnului Iisus Hristos spre Ierusalim. In chapter 9, verse 51, În capitolul 9 cu versetul 51, it says, when the days were approaching for his ascension, he was determined to go to Jerusalem. cuvântul Domnului spune: când s-a apropiat vremea în care avea să fie luat în cer, Iisus și-a îndreptat fața hotărât să meargă la Ierusalim. Jesus is anticipating his death, his resurrection, and his ascension. Domnul Iisus Hristos a anticipat moartea, suferința, moartea, învierea și înălțarea Lui. And that's how our story starts. They were traveling along. Și așa începe și textul nostru. Pe când erau pe drum, erau în această călătorie. They're moving toward Jerusalem. Ei se îndreptau, mergeau spre Ierusalim. And they finally arrived in chapter 19, verse 41. Și apoi, în final, au ajuns în capitolul 19, conform cu Luca, în versetul 29. And it says, when he approached Jerusalem, he saw the city and wept over it. Versetul 41. Când s-a apropiat de cetate și a văzut-o, Iisus a plâns pentru ea. Jesus weeps for the city because they rejected him. Domnul Iisus Hristos a plâns pentru Ierusalim pentru că ei l-au respins pe el. And as he travels for these 10 chapters, Și în timp ce călătorește în aceste 10 capitole din Evanghelia după Luca, he makes a stop in Bethany. el se oprește într-un mod deosebit în Betania. Now, it doesn't say that they're in Bethany. Nu se spune aici explicit că este în Betania, It just says village. ci ni se spune că a intrat într-un sat. But this is where the pause takes place. Dar aici este locul unde a avut acest popas. We know that from John 11 and 12 that Mary and Martha and Lazarus lived in Bethany. Știm din Evanghelia după Ioan 11 și 12 că Maria, Marta și Lazar locuiau în Betania. Bethany was on the eastern slope of the Mount of Olives. Betania era un sat pe panta de est a muntelui Măslinilor. 2 miles from Jerusalem, how many kilometers? Almost 4 kilometers. 3 km și ceva de Ierusalim. And Jesus establishes Bethany as his headquarters in the final week of his ministry before death. Și Domnul Iisus Hristos în Betania și-a făcut cumva sediul lucrării sale și unde a stat în timpul săptămânii acelea din Ierusalim dinainte de moarte. In Bethany, his disciples find the donkey that he will ride into the city. În Betania, ucenicii au găsit acel măgăruș cu care Domnul Iisus Hristos a intrat în Ierusalim. In Bethany, Mary anoints his feet. În Betania, Maria i-a uns picioarele. In Bethany, Jesus would ascend after the resurrection. Aproape din Betania, Domnul Iisus Hristos a fost înălțat
And it's la cer după înviere. it's in this village that this story takes place, in the house of his close friends. Și aici are loc și această istorisire din textul nostru în casa acestor prieteni apropiați ai Domnului Isus. Now, this story takes place between two other stories. Această istorisire are loc între alte două momente și istorisiri din această Evanghelie. And these three stories come together in Luke's writing. Și dacă citim scrierea lui Luca, aceste trei istorisiri sunt legate împreună. In the Good Samaritan, right before, Este pilda samariteanului cel bun, bunului samaritean, chiar înainte de textul nostru. the main point is that you can't love the way Jesus expects you to love. Și punctul principal acestei pilde este că nu poți să iubești așa cum Domnul Iisus Hristos așteaptă să iubești. In the story after us, in chapter 11, Și în ceea ce urmează după acest pasaj, capitolul 11, the focus is on disciples learning how to pray. e concentrat pe învățătura pentru ucenici cum să se roage, despre rugăciune. And our story is in the middle. Și istorisirea aceasta este între cele două, la mijloc. Luke is saying, Luca vrea să spună unless you have a relationship with Jesus and you choose him, you can't love the right way. că dacă nu îi alegi pe Domnul Iisus Hristos și îl iubești pe El și ai o relație cu El, nu poți iubi în modul corect And you can't communicate with God in prayer without Jesus being in the middle of it. și nu poți să ai o viață de rugăciune, să vorbești cu Dumnezeu în rugăciune fără să-L ai pe Domnul Iisus Hristos. So this story is right in between them. Așa că această istorisire este chiar între cele două. To bring the two together, the other two, Și le aduce pe celelalte două împreună to make Jesus the center. ca să facă pe Domnul Iisus Hristos central. And this story has three characters, Mary, Martha, and Jesus. Această istorisire are trei personaje principale, trei personaje care ies în evidență: And it develops Maria, Marta și Domnul Iisus. in three sections. Și se desfășoară în trei secțiuni: Mary's choice, alegerea Mariei, Martha's concern, îngrijorarea Martei and the commendation by Jesus. și aprecierea Domnului Isus. So in verses 38 and 39, we have the choice that Mary made. În versetul 38 și 39, așadar, avem alegerea pe care a făcut-o Maria. But she's not the first person introduced. Dar nu este prima persoană care este introdusă. Martha is the first one named in verse 38. Marta este numită prima în versetul 38. It means that she is the person in charge. Înseamnă că Marta este persoana care era responsabilă She's în the acea lady casă. of the house. Era stăpâna, doamna casei. The name Martha actually means master and lord in Aramaic. De fapt, chiar numele Marta înseamnă stăpână în aramaică. She might have been a widow and the older sister. Ea poate fi, cel mai probabil este sora mai mare, probabil o văduvă. Over Lazarus, over Mary. E mai mare decât Lazar și mai mare decât Maria. But as Mary is introduced, she's introduced as a disciple. Dar Maria, când este introdusă, ea este introdusă și prezentată aici ca un ucenic al Domnului. In verse 39, she's seated at the Lord's feet. Versetul 39 spune că ea s-a așezat jos la picioarele Domnului. But the way Luke says that is she sat herself down by his feet. Dar modul în care Luca o spune este că ea s-a pus pe ea jos la picioarele Domnului Isus. Jesus didn't call her over. Domnul Isus Hristos nu a chemat-o, Lazarus didn't send her over there. Lazar nu a trimis-o acolo, Martha didn't want her there. Marta nici n-a știut că era acolo. She sat herself down. She made the choice. Ea s-a pus acolo, s-a așezat acolo, ea a făcut alegere. This is a posture of humility and honor. Este o postură de umilință, dar în același timp una de onoare. But it's also a sign of a disciple. Dar în același timp este un semn, o caracteristică a unui ucenic. Luke presents other people who sit at the feet of other people as disciples. Dacă vă uitați în Evanghelia după Luca, Luca prezintă alți oameni care s-au așezat la picioarele Domnului Isus Hristos și erau ucenici. In chapter 8, verse 35, Capitolul 8, versetul 35, Luke is talking about the man who had demons and they were cast out. vorbește despre demonizatul sau îndrăcitul care a fost eliberat de Domnul Isus Hristos. And after they were cast out, it says that he sat at the feet of Jesus. Și după ce a fost eliberat de demoni, se spune în versetul 35 că au venit la Isus oamenii din cetate și au găsit
pe omul din care ieșiseră dracii șezând la picioarele lui Isus. And in verse 38, he's begging Jesus to come with him. Și în versetul 38 îl roagă pe Domnul Isus Hristos să meargă după el. Once he's in his right mind, he wants to be next to Jesus, at his feet. Și din momentul în care e întreg la minte, ceea ce își dorește este să fie lângă Isus la picioarele lui. In Acts chapter 22, În Fapte, capitolul 22, also written by Luke, de asemenea o carte scrisă de Luca, he now talks about Paul sitting at the feet of Gamaliel. vorbește despre Pavel care a învățat la picioarele lui Gamaliel. So when somebody sits at the feet of another person, it's a position of humility and also discipleship. Așadar, în conceptul acesta, când cineva stă la picioarele ai cuiva, este o poziție de ucenic și este o poziție de umilire. E ideea de ucenic. The idea of a disciple back in the first century had to do with attaching yourself to someone else. Ideea de ucenicie în secolul I era ideea de a te lega de cineva, de o persoană care era învățătorul, de a te atașa de acea It's persoană. a personal relationship. Era vorba de o relație personală. It's not just intellectual. Nu era vorba doar de ceva You intelectual. want to be with that person. Tu doreai să fii cu acea You persoană. want to be like that person. Tu vrei să fii ca acea You persoană. always want to follow that person. Și întotdeauna doreai să urmezi acea In persoană. fact, students between 13 and 20, De fapt, between 13 years and 20, studenții care au între 13 și 20 de ani, the Jewish students, they would follow a rabbi throughout the city all day. studenții evrei urmau pe rabinul de la care învățau prin cetate toată ziua. Tot ce făcea mergeau după el. And they would repeat everything he says and memorize his teaching. Și repetau tot ce spunea el ca să memoreze învățătura lui. That's how Paul learned. Așa a învățat Pavel. That's why Jesus had the disciples follow him for 3 years everywhere. De aceea Domnul Iisus Hristos i-a luat pe ucenici și l-a urmat peste ei cu el timp de 3 ani oriunde a mers. A true disciple is always with his teacher, Un adevărat ucenic este întotdeauna cu învățătorul lui. and he humbly listens. Și în mod umil, zmerit, ascultă. And that's what she's doing in verse 39, listening to his word. Și asta a făcut și Maria în versetul 39. Observați, s-a așezat jos la picioarele Domnului și asculta cuvintele lui. But you can see it says listening, not listened. Și se subliniază că asculta în mod continuu este ideea în traducerea It's a lui. continual action, E o acțiune continuă. which means she was engaged and focused and not distracted. Ceea ce însemna că era angajată în această ascultare, concentrată și nu se lăsa distrasă. She wasn't distracted by her phone. Nu era distrasă de telefonul ei. She was fully engaged at Jesus. Era total angajată față de Domnul Now, Iisus. Jesus was a good teacher. Așa, acum, bineînțeles, Domnul Iisus Hristos a fost un bun învățător. Matthew 7 says that people were amazed at his teaching. Matei, capitolul 7, spune că oamenii, noroadele, erau uimite de învățătura lui. Mark says in chapter 12, the large crowd enjoyed listening to him. Marc spune în capitolul 12 că mulțimile se bucurau, erau încântate de învățătura lui. In Luke chapter 19, verse 48, all the people were hanging on his words. Toți în Luca, la capitolul 19, cu versetul 48, spune că noroadele ascultau, îi sorbeau vorbele de pe buze. Jesus was a great teacher, so it was enjoyable to listen to him. Așa că Domnul Iisus Hristos era un învățător deosebit, important și era ceva încântător să asculți cuvintele lui. So Mary is undistracted and focused. Dar Maria este o femeie care nu se lasă distrasă, ci era concentrată. But keep in mind, Mary is doing something that was not socially appropriate. Dar gândiți-vă că ceea ce făcea Maria, din punct de vedere social, nu era potrivit, nu era corespunzător. Women were not equal to men in that time. Femeile nu erau considerate egale cu bărbații în acea vreme. There is a writer who says this: Este un scriitor care a scris despre acea vreme. the picture of a woman in the disciples' position at the feet of Jesus Imaginea unei femei care stă la picioarele Domnului Iisus Hristos în poziția de ucenic would be a startling in a culture where women did not receive formal teaching from a rabbi. era ceva respingător într-o cultură în care femeile nu erau acceptate să învețe de la un rabin. A rabbi from the time of Jesus said this: Un rabin din timpul Domnului Iisus Hristos a spus aceste cuvinte. rather should the word of the Torah be burned
than entrusted to a woman. Mai degrabă cuvintele Torei ar trebui arse decât să fie încredințate unei femei. That was the understanding. Asta era înțelegerea lor. Women shouldn't study the Bible. Femeile nu trebuie să studieze They Biblia. shouldn't be following and listening to Jesus. Nu ar fi trebuit să-L urmeze și să-L asculte pe Domnul Iisus But Hristos. Jesus changes that. Dar Domnul Iisus Hristos schimbă asta. Jesus welcomes everybody. Domnul Iisus îi primește pe toți. The Christians changed the society in that way. Și creștinii au schimbat societatea în modul acesta. They gave women honor and dignity. Ei au redat femeii onoarea și demnitatea. They advocated for healthy and faithful marriages. Ei au susținut căsătoriile sănătoase și credincioase. They condemned concubines and adultery. Ei condamnau creștinii în acea vreme concubinajul și adulterul. When we study early Christianity, women were students of the Bible. Dacă studiem creștinismul timpuriu, vedem că femeile sunt și ele cele care studiază Biblia împreună, studente ale Bibliei. Paul labels women in 1 Timothy 3:11 as deacons serving in the church. Pavel le desemnează și le numește pe femei ca diaconițe care slujeau și ele administrativ în biserică. In Romans chapter 16, În Romani, capitolul 16, Paul calls women in the ministry Pavel numește femei care erau implicate în slujire în diferite forme. chosen, Alese, fellow workers, care lucrau împreună, lucrătoare împreună, tested and approved, verificate și dovedite, servants of the Lord, slujitoare ale Domnului, dear friends, prietene dragi and partners for the gospel. și parteneri în lucrarea Evangheliei. And we know the women were so influential and valid in the gospel that they were persecuted. Și știm că femeile au fost atât de importante și influente în Evanghelie încât au fost și In persecutate. Acts chapter 8 verse 3, În Fapte 8 cu capitolul 3, Fapte 8 cu versetul 3, it says that Paul is pulling men and women out of their homes and arresting them and killing them. scrie că Pavel, când a început persecuția, Saul intra prin case și lua bărbați și femei și arunca în temniță. In chapter 8 verse 12 it says that both men and women were being baptized. De asemenea, se spune că bărbați și femei au fost botezați. Why identify men and women? De ce ar fi identificat bărbați și femei? Why not just say people? De ce n-ar fi spus simplu oameni? Because that wasn't normal. Pentru că ceea ce făceau creștinii nu era normal. Christianity changed the social understanding of men and women. Ei au schimbat înțelegerea și în societate a ceea ce înseamnă bărbați și femei. You don't persecute somebody who's not a threat. Nu persecuți niciodată pe cineva care nu este o amenințare. I'm sure most of your either parents or grandparents were persecuted in the Soviet era. Cred că unii dintre dumneavoastră aveți părinți sau străbunici care au fost persecutați în perioada, și ați auzit despre persecuții din perioada sovietică, comunistă dinainte. That's why our family left Soviet Union. De aceea 5 years ago. am plecat noi, familia noastră, din Uniunea Sovietică cu 35 de ani în urmă. But they were persecuting people that were a threat, Dar întotdeauna ei persecutau pe cei pe care îi considerau o amenințare, creating division in the country. pe cei care creau diviziune în țară, în concepția In lor. Russian, the word is raskolniki, Și cuvântul rușesc este raskolniki, like dividers, those who divide. divizor, divizator. That's why Paul was pursuing men and women, because they were influential. De aceea Pavel i-a îndemnat și pe bărbați și femei, pentru că toți erau influenți. But we see this happening even with Jesus, in the time of Jesus. Da, vedem asta întâmplându-se și în timpul Domnului Iisus Hristos. In Luke chapter 8, În Luca, la capitolul 8, in the first 3 verses, în primele 3 versete, we can see the women who are supporting Jesus. vedem femei care îl susțineau pe Domnul Iisus Hristos. Când, Luca 8, de la 1 la 3, curând după aceea Iisus umbla din cetate în cetate și din sat în sat și propovăduia și vestea Evanghelia Împărăției lui Dumnezeu. Cei 12 erau cu el și mai erau și niște femei care fuseseră tămăduite de duhuri și de boli, Maria, zisă Magdalena, din care ieșiseră 7 dragi, Ioana, nevasta lui Cuza, ispravnicul lui Irod, Susana și multe altele care îl ajutau cu ce aveau. You can see Jesus welcoming and then they're supporting him. Îl vedem pe Domnul Iisus Hristos pe care le primește și pe femei și ele îl susțin pe Domnul Iisus Hristos. And they're so important that Luke names them.
Și erau așa importante încât Luca le numește pe unele dintre And ele. remember who Luke is writing to. Și vă amintiți cui scrie Luca Evanghelia? Theophilus. Lui Teofil. Theophilus, the excellent one. Teofil cel preales, excelența sa. That was the title for a governor. Era titlul pentru un guvernator. That means he was a Roman nobleman. El era un roman, un nobil din He had a high societate. status in the Roman Empire. Avea un statut înalt în Imperiul Roman. He would have seen this as subversive. Și el ar fi văzut asta ca ceva subversiv, It's changing the society. ca ceva care schimbă societatea. But Jesus made both men and women in the image of God. Dar Domnul Iisus Hristos știa că și bărbații și femeile sunt creați după chipul lui And so Dumnezeu. he teaches both of them. Așa că el i-a învățat și pe bărbați și pe It femei. doesn't mean that both men and women can be pastors. Nu înseamnă asta că și bărbați și femei pot fi The păstori. Bible is very clear about roles in the church. Biblia e foarte clară când e vorba de rolurile în We biserică. have different functions to fulfill. Avem diferite roluri și funcții pe care trebuie să le împlinim. But it does mean that at the foot of the cross, we're equal. Dar ceea ce înseamnă asta este că la piciorul crucii Domnului Iisus toți suntem egali. And Jesus extends kindness to women in his ministry. Și Domnul Iisus Hristos își extinde bunătatea Lui spre femei și spre femei în lucrarea In Lui. John chapter 4, he speaks to a Samaritan woman who was divorced 5 times. În Ioan capitolul 4 el vorbește cu o femeie samariteancă care a fost divorțată de 5 ori. In Mark chapter 7, he speaks to a Syrophoenician woman În Marcu, în capitolul 7, vorbește cu o femeie sirofeniciană, whose little daughter was demon possessed. a cărei fetiță era posedată de He demoni heals her. și o vindecă. She wasn't a Jew. Ea nu era o evreică. Samaritan woman wasn't a Jew. Samariteanca nu era considerată o evreică. Jesus healed the woman in Luke chapter 7 who was in a funeral procession for her son. De asemenea, Domnul Iisus Hristos Resurrected the boy. mângâie o femeie și învie bărbatul a unei femei care este pe drumul spre cimitir, în Luca, la capitolul 7. In Luke chapter 8, he heals a woman who was sick for 12 years. În capitolul 8 din Luca, el vindecă o femeie care e bolnavă de 12 ani. In Luke chapter 13, he heals a woman who was crippled for 18 years. În capitolul 13, el vindecă o femeie care a fost gârbovă 18 ani. Jesus makes time for both men and women. Domnul Iisus Hristos își face timp atât pentru bărbați cât și pentru femei. This is an insight into the compassion and mercy of our Lord. Și asta este o lumină cu privire la compasiunea și îndurarea Domnului Iisus Hristos. This is a true pastor. Acesta este adevăratul He păstor, makes time for all his people. care își face timp pentru toți He oamenii. didn't only spend time with his disciples. El nu a petrecut timp doar cu ucenicii He săi. didn't only spend time with the important people. Nu a petrecut timp doar cu cei importanți. He spent time with those who were rejected, like the women in the society. Și a petrecut timp chiar cu cei care erau respinși din societatea aceea. And Mary is now sitting at his feet. Și Maria acum stă la picioarele And lui. he doesn't send her away. Și el nu-i zice, pleacă. Instead, he affirms her. Dimpotrivă, o susține, o încurajează. Well, that situation leads us to our second point, and that is Martha's concern. Situația asta ne duce spre a doua secțiune, al doilea punct, care ne arată îngrijorarea Martei. And we see that in verses 40 and 41. Și asta o vedem în versetele 40 și 41. It says that Martha was distracted. Spune, Marta era distrasă, împărțită este la noi. The idea here is that she was being pulled away. Ideea este că era împinsă în afară, era dată la o parte. As if she also wanted to sit next to Jesus. As if she also wanted to sit next to Jesus, but she was being pulled away. Și ea și-ar fi probabil dorit să fie aproape de Domnul Iisus Hristos, dar era distrasă, împinsă în afară. And this verb is also in the continual sense, like listening in verse 39. Și aici verbul este unul care indică o acțiune continuă, așa cum este cel din versetul 39 când se spune despre Maria care asculta. Meaning, as focused as Mary was, so was Martha on her stuff. Ceea ce înseamnă că pe cât era de concentrată Maria în ceea ce făcea ea să asculte, în același fel era de concentrată și Marta pe treburile ei. Now, sometimes we read that and we become critical of Martha. Uneori citim asta și devenim foarte critici cu privire la Marta. But remember, Martha loved Jesus.
Putem fi foarte critici cu privire la asta, dar amintiți-vă, Marta îl iubea pe Domnul Iisus. We see that in John 11. Asta o vedem în Ioan, capitolul 11. This is the resurrection of Lazarus. Este pasajul în care se vorbește despre învierea lui Lazar And in verse 20, și în versetul 20, Martha meets Jesus. Marta vine în întâmpinarea lui Isus, Mary stays at the house. Maria rămâne în casă And then Martha in verse 21 says to Jesus. și Marta în versetul 21 îi spune Domnului Isus: You can read 21. Doamne, dacă All the way to 27. 21 to 27. Citesc de la versetul 21 la 27 din Ioan 11. Marta a zis lui Isus: Doamne, dacă ai fi fost aici, n-ar fi murit fratele meu. Dar și acum știu că orice vei cere de la Dumnezeu îți va da Dumnezeu. Isus i-a zis: fratele tău va învia. Știu, i-a răspuns Marta, că va învia la înviere în ziua de apoi. Isus i-a zis: eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Și oricine trăiește și crede în mine, nu va muri niciodată. Crezi lucrul acesta? Da, Doamne, i-a zis ea, cred că Tu ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu care trebuia să vină în lume. This takes place 7 months after Luke chapter 10. Asta se întâmplă cu 7 luni după Luca, capitolul 10, Ioan 11. And in verse 27, we have one of the greatest confessions in the whole Gospel of John on who Jesus is. Și în versetul 27 avem una dintre cele mai frumoase mărturisiri și mărețe mărturisiri din Evanghelia după Ioan cu privire la cine este Domnul Isus. Thomas says, "My Lord and my God," in chapter 20. Avem și mărturisirea lui Toma din capitolul 20 din Evanghelia după Ioan, care spune: Domnul meu și Dumnezeul meu. This is Martha's confession. You are the Christ, the Son of God, the one who came into the world. Dar aici este mărturia Martei. Cred că Tu ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu care trebuia să vină în lume. Jesus loved Martha and Mary and Lazarus equally. Domnul Iisus Hristos îi iubea pe Marta, pe Maria și pe Lazar în mod egal. And Martha also loves Jesus. We see that here. Și Marta de asemenea îl iubea pe Domnul Iisus. Vedem asta aici. But in Luke chapter 10, Dar în Luca, la capitolul 10, she's distracted. ea este distrasă. She wants to serve Jesus so badly, so perfectly, Ea vrea să-L slujească, să-L servească pe Domnul Iisus atât de bine, atât de perfect, that she's forgetting about Jesus in front of her. încât uită că Domnul Iisus este în fața ei. There are times when we have the same issue. Și sunt momente când și noi avem aceeași problemă. We are so busy with preparing for the conference, Suntem așa de ocupați cu pregătirile pentru o conferință, preparing for a Bible study, să ne pregătim pentru un studiu biblic, preparing for a sermon, să ne pregătim pentru o predică, prayer meeting, pentru o întâlnire de Choir. rugăciune, pentru cor, evangelism, evangelizare, camp, tabără, anything that has to do with ministry. tot ce are de-a face cu slujirea. And we forget our personal time with Christ. Și uităm de multe ori timpul nostru personal cu Isus, cu Hristos. What Jesus says is prioritize sitting with Jesus over serving Jesus. Și ceea ce vrea să spună Domnul Isus, să prioritizezi timpul cu Isus sau să stai cu Isus mai presus decât al sluji pe It Isus. doesn't mean we don't serve Him, Nu înseamnă că nu-L slujim, but it does mean that we have to make time for Him. ci înseamnă că trebuie să învățăm să ne facem timp pentru El. It's not enough to just preach a sermon. Nu e suficient să predici o predică, You have to pray and read your Bible for yourself. trebuie să te rogi și să citești Biblia pentru tine. Martha is concerned about serving Jesus. Marta este foarte preocupată cu slujirea lui Isus. In verse 40 says all her preparations. Și în versetul 40 se spune despre pregătirea ei cu multă slujire. But that word actually means ministry. Cuvântul ăsta înseamnă slujire. That's the word for deacon. E cuvântul chiar pentru diacon în Noul Testament. Whenever Luke uses that word in the gospel, it's always positive. Și de fiecare dată când Luca folosește acest cuvânt în Evanghelia lui, are un sens, o conotație pozitivă. In Luke chapter 12, it's the best example of that. În Luca 12 este cel mai bun exemplu în acest sens. In verse 37, În versetul 37 we see Jesus now in the future in heaven, îl vedem pe Domnul Iisus Hristos în viitor aici, în ceruri, in this metaphor of a master serving his slaves. în această metaforă a stăpânului și a robilor care îl slujesc pe stăpân. And he returns, El se întoarce and verse 37 says that at the end, he will serve them. și versetul 37 spune că el când se va întoarce, el îi va sluji pe robii aceia. El.
And it says in verse 37, blessed are those slaves. Și spune, fericiți sau binecuvântați sunt acei robi. This is a preview of heaven. Este o previzualizare a cerului. Jesus Christ will be serving his bride, the church. Domnul Iisus își va sluji biserica, mireasa lui, biserica. And that anticipation should make us joyful today. Și această anticipare ar trebui să ne facă pe noi astăzi bucuroși. But we know that Jesus did this before. Dar știm că Domnul Iisus a făcut asta și înainte. In John chapter 13, În Ioan capitolul in 13, verses 4 and 5, it says that Jesus washed the feet of his disciples. versetele 4 și 5 se spune că Domnul Iisus a spălat picioarele ucenicilor. So we know that Jesus is a servant. Știm că Domnul Iisus este un slujitor. That's the same vocabulary. E același vocabular. So whatever Martha is trying to do, that act isn't wrong. Orice a încercat Marta să facă aici, ceea ce a făcut ea nu era ceva greșit. It's the service that's expected of everybody. It's deaconship. E o slujire care e așteptată de la fiecare, e diaconie în biserică. Mark chapter 10 verse 45 speaks of why Jesus came. În Marcu, la capitolul 10, versetul 45, ni se vorbește de ce a venit Domnul Iisus în această lume. Even the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life a ransom for many. Căci Fiul omului n-a venit să-i se slujească, ci El să slujească și să-și dea viața ca răscumpărare pentru mulți. That's the same word, to serve. E același cuvânt, să So it's slujească. a positive idea. Are o idee pozitivă în el. But even something positive can get in the way of our relationship with Christ. Dar, dragii mei, chiar și ceva pozitiv, bun în aparență, poate să se interpună în relația noastră personală cu Domnul Iisus. That's what George Mueller was talking about at the beginning of this message. Despre asta vorbea George Mueller la începutul acestui mesaj când v-am prezentat. As busy as he was, find time to make your soul satisfied in God. Oricât de ocupat ai fi, trebuie să-ți faci timp să îți găsești împlinirea sufletului tău în Dumnezeu. Now, back in Luke chapter 10, Acum, întorcându-ne în Luca la capitolul 10, Martha is the hostess. Marta este gazda casei, gazda întâlnirii. This is her spiritual gift. Este ospitalieră. Asta e darul ei spiritual. In John chapter 12, În Ioan capitolul 12. she is again serving Jesus. She's the hostess. O găsim de asemenea în slujindu-L pe Domnul Iisus Hristos. Ea este foarte ospitalieră. Lazarus is resurrected. Lazar este înviat. He's sitting next to Jesus. Stă la masă cu Iisus în Ioan Mary is 12. about to anoint his feet. Maria vine după aceea și unge picioarele. And Martha is serving again. Și Marta spune servea la masă. And Jesus doesn't condemn her. Și Domnul Iisus nu o condamnă. What Luke tells us is prioritize the right thing. Ceea ce ne învață Luca 10 este să prioritizăm ceea ce este corect. Now we know she had her priorities wrong because of how she speaks to Jesus in verse 40. Știm că prioritățile erau greșite din cauza faptului că felul în care îi vorbește Domnul Iisus Hristos. Cum vorbește ea cu Domnul Iisus? She says to him, Lord, Îi spune, Doamne, do you not care that my sister has left me to do all the serving alone? nu-ți pasă că sora mea m-a lăsat să fac toată slujirea singură? So now Jesus is in trouble. Acum, cumva, Domnul Iisus Hristos e atacat, e într-o situație pus la colț. She's so frustrated with Mary that she yells at Jesus. E atât de frustrată Marta de Maria, încât se plânge la Domnul Iisus. She confronts him for not caring for her. Îl confruntă ca și cum lui nu i-ar păsa de el. You can imagine she's running around, she's busy creating the meal. Ne putem imagina cât era de ocupată, se ducea dintr-o parte în alta ca să pregătească masa. And the word alone, I don't know if it's the last word in your verse. It's supposed to be first. Lord, I am alone serving. Is it last? It's at last. Okay, so in the original it's the first for emphasis. Cuvântul singură este în original primul cuvânt după Domnul. După ce spune Doamne, singură m-a lăsat. Lord, alone. I'm alone working here. Doamne, sunt singura care lucrez aici. Nobody's helping me. Nimeni nu mă ajută. And so she says, tell her to help me. Și apoi îi spune, spune-i tu ei să mă ajute. Now, is Martha wrong to ask her younger sister to help her? Greșește Marta când vrea să ceară ajutorul sorei mai tinere să o ajute? If Jesus came to your house, everybody would be working. Dacă Domnul Iisus ar fi venit în casa ta, toți ar fi fost la lucru. And the younger siblings would be helping.
Și cei mai frații mai mici ar fi fost The youngest acolo să siblings, ajute. younger siblings always get away with everything. Ei de obicei fac totul. You know how that is. Yes. Știți cum e, nu? But that's what's happening here. Dar asta se întâmplă aici. Mary and Martha are at odds with each other because of not helping her. Marta este supărată pe Maria că nu o ajută. Now, is it wrong for her to want to serve Jesus? Era greșit pentru ea să vrea să-L slujească cât mai bine pe Domnul To be Iisus? hospitable? Să fie ospitalieră? No. Nu. 1 Timothy 3:2 says elders are supposed to be hospitable. În 1 Timotei 3:2 se spune că prezbiterii, păstorii trebuie să fie ospitalieri. 1 Timothy 5:10 says widows are supposed to be hospitable. 1 Timotei 5:10 spune că văduvele trebuie să fie. 1 Peter 4:9 says everybody is supposed to be hospitable. 1 Petru 4:9 spune că toți ar trebui să fim Hebrews ospitalieri. 13:2 says everybody needs to be hospitable. În Evrei 13:2 ni se spune că toți ar trebui să găzduim, să fim ospitalieri. The New Testament expects hospitality to people. Noul Testament cere ospitalitate de la oameni, de la That's what creștini. Martha is trying to do. Și asta încearcă să facă Marta aici. And her little sister won't help. Și sora mai mică nu vrea să o So ajute. she's frustrated Așa că ea este foarte frustrată and tells Jesus, "Don't you care?" și îi spune Domnul Iisus, ție nu-ți pasă? The last time the idea of care appeared in the previous story. Ultima dată când apare ideea asta de a-ți apăsa, de a-ți păsa, de a fi preocupat de cineva, In verse este 34, în istorisirea dinainte, în versetul 34. it says that the Samaritan took care Se spune că samariteanul a îngrijit, of i-a the person who păsat was hurt. de persoana care a fost rănită. The reason that Luke uses the same word Motivul pentru care Luca folosește același cuvânt is because he wants to connect those stories. e pentru că vrea să conecteze aceste două istorisiri. Martha wants the same attention from Jesus like that beaten person received from the Samaritan. Marta vrea aceeași atenție din partea Domnului Iisus Hristos, așa cum a avut parte acel om bătut de tâlhar din partea samariteanului. You're paying attention to Mary, pay attention to me. Cu alte cuvinte îi spune Marta, tu îi acorzi atenție Mariei? Acordă-mi atenție She și feels mie. ignored. Ea se simte ignorată. She's indicting Jesus, not only Mary. Ea este și ea dedicată Domnului Iisus Hristos, nu numai Maria. She's now frustrated at Jesus. Și acum este frustrată chiar cu Domnul Iisus. That's what happens when our priorities are wrong. Și asta se întâmplă, dragii mei, când prioritățile noastre sunt greșite. We become upset at God. Devenim în cele din urmă supărați pe Dumnezeu. He doesn't care. Nu-i pasă. He doesn't see what was happening. Nu vede ce ni se He's întâmplă. not concerned about my life right now. Nu e preocupat de viața mea chiar acum. He cares about everybody but me. Parcă îi pasă de toți, numai mie, de mine nu-i pasă. And that's why Jesus has to shift her focus. Și de aceea Domnul Iisus Hristos trebuie să îi schimbe concentrarea și atenția ei. Now, Peter picks up this idea in 1 Peter chapter 5. Petru ne aduce și el aceeași idee în 1 Petru capitolul 5. In verse 7, În capitolul 7, în versetul 7, 1 Petru 5:7, he says, "Cast all your anxiety on him because he cares for you." spune, aruncați asupra lui toate îngrijorările voastre, căci el însuși îngrijește de voi. Anxiety and care is the same two words that we see in our story. Îngrijorări și îngrijește de voi sunt exact aceleași cuvinte pe care le vedem în aceste istorisiri din Evanghelia după Luca. That's what Jesus says to her in verse 41. Așa îi spune Domnul Iisus Hristos în versetul You 41. are worried and bothered. You have so many anxieties. Îi spune, tu te îngrijorări, Marto, pentru multe lucruri te îngrijorezi și te frămânzi tu. Te frămânzi și te îngrijorezi, ai prea multe îngrijorări. Peter was there. Petru a fost acolo. He remembered the story. El și-a amintit Picks up the istorisiri. same vocabulary and applies it to all Christians in 1 Peter 5. Și ia același vocabular și îl plasează în 1 Petru capitolul All 5, our versetul 7. problems, Toate problemele all noastre, our cares, toate îngrijorările noastre, all our concerns. toate, orice anxietăți și probleme. Peter says, cast them on Christ. Petru spune, aruncați-le asupra lui Hristos. Because Luke 12:7 says he has every single hair numbered. Pentru că în Luca 12 spune că El este Cel care ne-a numărat toate firele de păr, le știe numărul. That's the care of our God. Not just how much hair we have, how many, but every single one has a number.
Nu numai cât păr avem știe Domnul, ci știe numărul la fiecare. You brushed your hair this morning and one came out? V-ați pieptănat părul în dimineața asta și ați văzut vreun fir care a căzut. And God says there's 433. Și Dumnezeu a zis, ăsta e numărul 423. He knows exactly what's happening in our lives to the detail of our hair. El știe atât de precis și detaliat ceea ce se întâmplă în viața noastră, cum e numărul perilor din cap. Because He cares for us. Pentru că îi pasă de noi. That's what Philippians 4 tells us. Despre asta ne vorbește Filipeni, capitolul 4. In verses 6 and 7, În versetele 6 și 7, Paul challenges us the same way. Pavel îi provoacă pe creștini în același fel. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication make known your requests known to God. Nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice lucru aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu, prin rugăciuni și cereri cu mulțumiri. And the peace of God, which surpasses all knowledge, will guard your heart and your mind in Christ Jesus. Și pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere, vă va păzi inimile și gândurile în Hristos Iisus. This is the promise that we have from Paul, from Peter, from Jesus. Asta e promisiunea pe care o avem de la Petru, de la Pavel, de la Domnul Iisus. Whatever concerns you have right now. Orice vă îngrijorează, vă preocupă chiar acum. Maybe it's something from the past. Poate e ceva din trecut. Maybe it's something about tomorrow Poate e ceva legat de mâine or next year. sau de anul viitor. The invitation is cast all that on Christ. Invitația pentru noi este aruncați-le toate asupra And the Domnului. image there is throw it as hard as you can like a ball. Și imaginea este să le arunci atât de puternic și de tare cum arunci o minge. When we do that, it's far. Când vrem să aruncăm o minge cât mai departe putem, vrem să o aruncăm Anisimos can throw a far ball. That's for sure. Cred că Oni poate arunca o But that's the idea. piatră, Get rid of it. o minge cât mai departe. Dar asta este ideea, aruncați-le total, cât mai departe. And only then peace in heart and mind will come. Și numai atunci pacea va veni în inimile noastre. But how do we keep moving in that direction? Dar cum ne îndreptăm în această direcție? Well, the next two verses in Philippians 4 tells us. Următoarele versete din Filipeni 4 ne spun asta. Paul then says, whatever is true, whatever is honorable, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is of good repute, if there's any excellence, if anything is worthy of praise, dwell on these things. Versetul 8 spune încolo, frații mei, tot ce este adevărat, tot ce este vrednic de cinste, tot ce este drept, tot ce este curat, tot ce este vrednic de iubit, tot ce este vrednic de primit, orice faptă bună și orice laudă, aceea să vă însuflețească sau aceea să vă preocupe. So we have to have our mind in the right place, Așa că trebuie să avem mintea concentrată în locul potrivit. focusing on the right things. Să ne concentrăm la lucrurile What are those potrivite. things? Care sunt aceste lucruri? Verse 9. Versetul 9. The things you've learned Ce ați and învățat, received ce ați and primit heard și ați and auzit seen in me. și le-ați văzut în mine, That's spune the Pavel. teaching of the Word of God. Asta e învățătura cuvântului lui Dumnezeu. Practice these things, Faceți aceste lucruri. and then the God of peace will be with you. Și apoi spune Dumnezeul păcii va fi cu voi. You see the peace of God linking verse 7 with verse 9. Observați pacea lui Dumnezeu cum se conectează cu din versetul 7 cu versetul 9. It's prayer, E rugăciune, it's casting your anxiety on Him, este aruncarea îngrijorărilor and it's asupra lui thinking on the Word of God. și este gândirea noastră, concentrarea gândirii noastre la cuvântul. That's how we have the peace of God. Așa avem pacea lui Dumnezeu. That's the priority we should have. Asta e prioritatea pe care ar trebui And să o so back in Luke chapter 10, Așadar, întorcându-ne în Luca la we capitolul go 10 back to the story and Jesus now speaks to Martha. și ne întoarcem la istorisire și acum Iisus îi vorbește Martei. He calls her name twice, Martha, Martha. Îi spune numele de 2 ori, Marta, Marta. It's a term of endearment and compassion. Este un termen de îndurare și de compasiune. It's care, it's concern. Este îngrijorare, este preocupare. In Luke chapter 22, În Luca 22, Jesus calls Simon twice, Simon, Simon. Domnul Iisus îl cheamă și pe Petru de 2 ori și spune Simone, Simone. Satan has demanded to sift you as wheat. Satan v-a cerut să vă cearnă ca pe grâu. He is predicting Peter's betrayal. El a prezis trădarea lui Petru aici, But then he says, but I've prayed for you. dar îi spune, m-am rugat pentru tine. When Jesus shows up on the road to Damascus to Saul, he says, Saul, Saul. Când Domnul Iisus îi se arată lui Pavel pe drumul Damascului, îi spune, Pavel,
sau Saul. He's getting his attention, but he's also expressing his care for him. E modul în care vrea să-i atragă atenția, dar de asemenea este o expresie a îndurării sau a He's preocupării. about to save him and make him Este, an apostle. este pe cale să-l mântuiască pe Pavel și să-l facă apostol. So Jesus says, Martha, Martha, Așa că Domnul Iisus îi spune, Marta, Marta, you have so many worries. ai atât de multe îngrijorări. The vocabulary actually means your heart is divided. Ideea este în esență că inima ta este împărțită. In the New Testament, that vocabulary is often used with a riot. Și vocabularul acesta în Noul Testament este uneori folosit în sensul de răzvrătire, Chaos, de haos, uproar, de turmoil. tulburare. Anxiety in our hearts and in our minds create chaos in our lives. Îngrijorarea în mintea noastră creează haos în viața noastră. The point Jesus is making, why are you worried about so many things? You don't even know how many hairs you have. De ce te îngrijorezi de atâtea lucruri? Este ideea Domnului Iisus Hristos, că nici nu știi câți pere ai în cap. Each day has enough trouble of its own. Fiecare zi se va îngriji de ziua însăși. And so Jesus is trying to remind her of the one thing that matters. Și Domnul Iisus încearcă să amintească și Martei de acest singur lucru care contează. And that's our third section. Și acum suntem aici la această Jesus' temă. commendation. Domnul Iisus Hristos recomandă sau apreciază. So you have Mary's choice, Avem alegerea Mariei, Martha's concern, îngrijorarea Martei and Jesus' commendation. și recomandarea sau aprecierea And so Domnului Iisus. Jesus says to her Domnul Iisus îi spune ei, that you are worried and bothered about so many things, but only one thing is te necessary. îngrijorezi de atâtea lucruri, Marto, dar un singur lucru trebuie, este necesar. In the original language, in the Greek, În limba originală, în greacă, the words many and one are right next to each other, cuvântul multe și unul sunt unul lângă celălalt with just a comma in between, și cu doar o virgulă între ele. to show that there's many, but there's only one that matters. Să ne arate că sunt multe pe de o parte, dar unul singur It's contează. for emphasis. E pentru We accentuare. have so many distractions. Avem atâtea We have distrageri, so many things pulling at us. avem atâtea lucruri care creează We presiune. have a lot of worries. Avem o mulțime de îngrijorări. They're legitimate Sunt legitime for our uneori. family, for our friendships, for our church. Pentru familia noastră, pentru prietenii noștri, pentru biserică. And it's all service. Și uneori toate au de-a face It's cu all slujirea, ministry. lucrarea. And Jesus says, make sure that you don't forget that one thing that matters ultimately. Și Domnul Iisus spune, fii sigur că nu uiți acel lucru unic care contează în final. And so Jesus says, the one thing, that's Mary's choice. She chose the good part. E acel lucru pe care Maria l-a ales. Ea a ales partea cea bună. That will not be taken away from her. Nu-i va fi luată. Jesus is speaking about personal time with him, spiritual food. El vorbește aici despre timpul acesta personal cu el, despre hrana spirituală, hrănirea spirituală. Martha is concerned about physical food. Jesus is affirming spiritual food. Marta cu ce era preocupată? Cu hrana fizică. Și Domnul Iisus afirmă aici și susține hrana So spirituală. that's why he says, I'm the bread of life. De aceea a spus el, eu sunt pâinea The vieții. one who comes to me will never hunger. Cel ce vine la mine nu va flămânzi niciodată. Man will not live by bread alone, Omul nu trăiește numai cu pâine, but by every word that comes from the mouth of ci cu God. orice cuvânt care vine din gura lui Dumnezeu. In Psalm 119, În Psalmul 119, the longest chapter in the Bible, cel mai lung capitol din Biblie, verse 57 says, versetul 57 the spune: Lord is my choice. Domnul este partea mea. I have promised to keep your words. 57. Partea mea, Doamne, o spun, este să păzesc cuvintele tale. It's the same word for choice or part. Este același cuvânt pentru alegere sau parte. In verse 58, he says, I sought your face with all my heart. Versetul 58 spune, caut fața sau te rog din toată inima mea, Be gracious to me according to your word. ai milă de mine după făgăduința ta. What we see here is if you make the Lord your choice, you will seek his face. Ceea ce vedem aici și conexiunea este că dacă îl faci pe Dumnezeu alegerea ta, atunci vei căuta fața Lui. It is a choice. E o alegere. You have to make a decision to spend time with Christ. Trebuie să iei decizia să petreci timp cu Domnul Isus. Psalm 27 verse 4 says,
Psalmul 27 cu versetul 4 spune: One thing I've asked of the Lord, un lucru cer de la Domnul și doresc fierbinte, that I will seek să caut, to dwell in the house of the să Lord all caut the days of my să life, locuiesc în casa lui toate zile vieții to mele, behold the beauty of the Lord. să privesc frumusețea Domnului. Paul says in Philippians 3, this one thing I do, În Filipeni 3, Pavel spune: un singur lucru fac, forgetting what lies behind, reaching forward to what is ahead. lăsând ce este în urma mea și alergând spre ce este înainte. I press on. Alerg înainte. He wants to know Christ when he speaks that. Și când vorbește despre asta, vorbește despre dorința lui de a-L cunoaște tot mai mult pe Domnul Isus. And so he says, for me to live is Christ and to die is gain. Și așa că el spune: pentru mine a trăi este Hristos și a muri este un câștig. We know that when we make that choice, we don't want to leave that moment. Știm că atunci când vom face această alegere, nu vom mai dori să lăsăm să When we're plecăm. truly with Christ in prayer and in his word, we don't want that to stop. Când vom fi cu adevărat în părtășie, în rugăciune cu Domnul Isus Hristos, nu vom vrea să ne oprim. We see the glory of God in the face of Christ in that moment. in Scripture. Vom vedea gloria lui Dumnezeu în Hristos în acel moment în Scriptură. That's the preview of what Peter had on Transfiguration. Aceasta este previzualizarea pe care Petru a avut-o pe muntele Schimbării la față. When he said, let's never leave here. Când a zis: e bine să fim aici, să nu mai plecăm de Let's aici. make 3 tabernacles and stay here forever. Să facem 3 corturi și să ne That's stabilim what a aici. true child of God wants. Așa vrea un adevărat copil al lui Dumnezeu și asta vrea un adevărat. That's the point Jesus is making. Aceasta este ideea pe care Domnul Iisus Hristos vrea să sublinieze I aici. know that you're busy with ministry and that's right. Știu că sunteți ocupați cu slujirea, cu lucrarea și e drept, e corect. You're doing so much for the church. Faceți uneori atâtea pentru In biserică. those moments, let's not forget Acele momente, să știți, nu sunt uitate. personal time with Christ. Și în acele momente să aveți grijă să nu uitați de timpul personal cu Domnul Iisus. I end with a story about a Scottish pastor. Aș vrea să închei cu o istorisire despre un păstor scoțian, His name was Robert Murray McShane. Robert Murray McShane. He died when he was 29. A murit la vârsta de 29 de ani. He was a Christian for only 11 years A fost creștin doar de 11 ani and a pastor for 6 and a half. și a fost păstor 6 ani și jumătate. But almost 200 years after he died, he is Dar- one of the most famous Christians in Dar history. la aproximativ 200 de ani după ce a murit, a devenit unul dintre cei mai cunoscuți creștini din istorie. He was extremely smart. A fost extrem de inteligent. 4 years of age, he knew the Greek alphabet. La vârsta de 4 ani a știut alfabetul limbii grecești. At 8 years of age, he went to high school. La vârsta de 8 ani a mers la liceu. At 14, he started university. La 14 ani a început He universitatea. was very smart. He went to the best university in Europe. A fost foarte inteligent și a vrut să meargă la cea mai bună universitate din Europa. When he was 18, Când a fost la 18 ani, his older brother, died unexpectedly. fratele lui mai mare a murit neașteptat, într-un mod surprinzător. And Robert Murray began to be concerned about his life. Și atunci el a început să fie preocupat de viața lui. At that point, all he wanted to do was have fun in life as a student. Până la acel punct, tot ce vrea era să aibă distracție în viață ca student și tânăr. He grew up in a Christian home but did not care for God. A crescut într-o casă creștină, dar nu i-a păsat de Dumnezeu. He went to school to study and to party. A mers la școală și să studieze, dar și să petreacă. But that moment when his brother died changed him. Dar acel moment când fratele lui a murit, viața lui s-a schimbat. L-a schimbat. He began to read Jonathan Edwards A început să citească scrierile lui Jonathan Edwards and he became a Christian. și a devenit creștin. And he decided to pursue the ministry. Și a decis să intre în lucrare, să And pregătească. so for the next 6.5 years, he became a pastor. Pentru următorii 6 ani și jumătate, așadar, a devenit pastor. A fost pastor. People remember him today as a great musician. Oamenii își amintesc de el acum ca un mare muzician, A Greek scholar, a Hebrew scholar. un cercetător, un om foarte învățat în ebraică, în greacă. But the one thing that stands above all is the phrase, the saintly McShane. Dar fraza cu care toți îl numesc și îl recunosc este Sfântul McShane. His best friend married a woman and she said this of Robert Murray. Unul dintre prietenii lui a spus
astea despre Robert Morley McCheyne. There was something attractive about McCheyne's holiness. Era ceva atractiv când era vorba de sfințenia lui. It was not his matter or manner that struck me. Nu era maniera lui sau metoda lui ceea ce mă șoca, He was a living epistle of Christ. ci faptul că era o epistolă via lui Hristos. Picture so lovely, Îl reprezenta așa bine, așa iubitor pe I Hristos felt I would have given all the world to be as he was. și l-a reprezentat așa bine de Hristos că simt că aș da toată lumea să pot fi cum a fost el. He was remembered that way because this is what he said. A fost amintit în felul acesta pentru că ascultați ce el a zis, ce a zis el. Your own soul is your first and greatest care. Sufletul tău trebuie să fie în cea mai înaltă îngrijire. Oh, to be like Jesus and with him for all eternity. Să aibă o singură preocupare sufletul tău, să fii ca Isus și să fii cu El pentru veșnicie. We know that we're going to fail. Știm că vom falimenta. But we're not going to always do what is the right part. Niciodată nu vom reuși să alegem întotdeauna partea cea bună. But that's why McCheyne says, learn much of the Lord Jesus. De aceea a spus și McCheyne, învățați cât mai multe la Domnul Isus. For every look at yourself, 10 take looks at Christ. Pentru fiecare privire pe care vă îndreptați asupra voastră, uitați-vă de 10 ori la Domnul Isus. He is altogether lovely, El este iubitor mai presus de orice, such infinite majesty, de o maestate atât de înaltă și infinită, meekness and grace, de o blândețe și har, and all for sinners. și toate acestea pentru păcătoși. Live in the smiles of God. Trăiți sub zâmbetul lui Dumnezeu. Feel his all-seeing eye. Simțiți, căutați să simțiți ochiul său care ne vede, Focus on you care e concentrat asupra and voastră find rest in his arms. și apoi odihniți-vă în brațele lui. That's the call from Jesus. Asta este chemarea Domnului Isus. For every look at yourself, Pentru fiecare privire la tine însuți, take 10 looks at Christ. uită-te de 10 ori la Hristos. Let's pray. Haideți să ne rugăm. Vă rog să vă rugăm. Lord God, we thank you for Jesus Christ. Doamne, îți mulțumim pentru Domnul Isus. We thank you for the reminder to spend time with him. Mulțumesc pentru această reamintire de a petrece timp cu Domnul Isus. We thank you that Jesus gently corrected Martha. Mulțumim pentru Domnul Isus care, într-un mod atât de blând, a corectat-o pe Marta And he gently reminds us și care, într-un mod blând, ne amintește și nouă that the best part, că partea cea mai the bună, most joyful part, cea mai încântătoare și îmbucurătoare parte, the most satisfying cea mai satisfăcătoare is parte to spend time with Christ. este să petrecem timp cu El. Help us to prioritize him. Ajută-ne să îl prioritizăm pe El. We do this in his name and for his glory. Și ne rugăm toate acestea în numele Lui și pentru slava Lui. Amen. Amin. Amin.